De foarte multe ori prefer să lucrez în weekend. De ce? Sunt șanse mari ca apoi să am o zi liberă completă în timpul săptămânii. Asta înseamnă că scap de trafic. Sunt Dan, trag imobiliare Și urmărește-mă dacă vrei să vezi mai multe proprietăți fără filtru. Nu știu ce să zic de perdele. Le-aș desface, sincer. Gen, draperile să rămână așa cum sunt, arată bine, dar perdelele le-aș desface. În rest, ăsta trebuie închis geamul. Nu prea îmi place cum stă aici. Bine, hai că începem din dormitor. S-a transpirat după proprietatea asta, dar așa e când tragi imobiliare.